Fericita moarte al tău, Zina. Dar tu ești, îmi spune și azi, ca și ieri, un suflet vechi ce-a mers în adevăr pe apă, legănat pe sub pământ de un val uriaș de vorbe și litere, de semne în pietre ori lungi. Ehei, ehei, răspund florile veșnice cu mirosurile lor uitate în spatele vieții. Lasă-mă, lasă-mă, mai apucă să implore cea din totdeauna fericirea mama ale nașterilor, fatale împinsă între păsări smise de timp, zâne abia acoperite de giugiu clipelor sensibile, precum făcea Pudi, criminalul ce nu suporta victima cu fața neacoperită. Și iarăși mă strigă duios inima abia scoasă din piept, palpitând cu aripile ei crude, precum memoria străină, cea mai sărmană dintre ființele care îmi locuiesc astăzi chipul, oprindu-mă să gândesc la viața care nici nu curge, nici nu se oprește, ci numai clipește ușor, imperceptibil. Nu vezi, nu vezi mâna precaută a destinului. Apăsată pe gura bietului om veșnic, minciuni seducătoare, cu un ochi încremenit pe fotolii, în loje, pe praful strapontinelor, dincolo de cortină, mereu siguranța, bubuitor, trupul surdomut, tronc, tronc, fără nicio îndoială, fără păreri nici, mereu am fost, mereu voi fi. De nu mai pot auzi, nici vedea, nimic n-a mai rămas de pipăit din oglindă. El n-a fost când era, el e când nu e.